vom face Diamond 1 pe Brawl Stars. M-am să câștig un match și fac Diamond 1. Tare. Uite-vă la acest bloc mitic. Oricum. Să-l pun pe Bulcus. Pe Knockout. Câștigăm, frate. Deci, hai să mergem pe aici. Bro. Spargem safe-ul, bă. Bine, hai să mergem. Să distrugem. Adios, mis amigo. Oh, bă. Hai să distrugem o dată safe-ul ăla. Yes. Easy. Bine. Hai, mă, frate. Cât de puțin și facem Diamond 1, frate. Deci, hai că nu mai avem mult. Și facem Diamond 1. Hai încă un match. Și Bounty. Nu Bounty. Nori. Cordy. Shut up. Fugi. Stai acolo. Hai, Sprout. Stai acolo. Nu. Bine, că cred că câștigăm. Și sper. Hai pătit. Bă, dar ăștia la apără pătit. Bine, ok, haide. Oh. Nu! Bă, dacă cred că câștigăm, că l-avem pe Fang în noi în echipă. Și Fang e destul de bun. Hai. Haide mai puțin. Batem. Hai, dă. Yes! Easy! First try. Și n-am murit deloc. Bine, mă, Diamond 1! Bine, mă, fraților, am făcut Diamond 1. Hai să vedem ce ridică. Pus pe 3 de și... Bă, deci am muncit o grămadă ca să-mi pice 500 de coins, frate.
să zice, cred că o să o cumpăr pe Bibi, că o să cred că într-o zi o să-mi activez asta. Și așa o să am o grămadă de gemuri. Bine, Bibi, bine ai venit în echipa mea. Guarda-l, pică New Legendary Brawler, bine. Pe Crow. Îl iau pe Crow. Îmi place că e tare. Motorul pe care vreau să iau este Mag. Gata. Bine, acum că am luat-o pe Bibi, vreau să mă joc cu ea. Pe un solo. Unde Bibi, uite. Mr. Bad wants to play. Bă, să joace tare. E nebun. Ok. În sfârșit am luat-o pe Bibi, frate. De ce chiar vrea? Bă, dar chiar vreau să iau pe Bibi. De ce? Ce? Pentru că Bibi. Pentru că știu că pe Bibi spică skin-uri mai des și pe spică skin-uri destul de mișto. Hai, pleacă de aici. Poftim. Haide. Nu! Am murit! În 25 HP Barley. Bă, deci eu... Deci să încercăm să ne mai jucăm un pic, să... Asta bate pe Hank. Trece coace. Sau nu mai știu să mai Hank. Gata, mort. Hei, vină coace. Să-și burstați bine aici. Yes. Bro. Mi-am pierdut și ultima degeaba. Stai. Ah. Ok. Ce bine. Hai să vedem. Bot. Easy peasy. Lemon squeezy. Bine, Sports Try. Eu vreau monede. N-am noroc azi. De ce m-au trimis atât de departe? Că și așa. Ok, asta e golul meu. Și după care ăsta, scopul meu, 9000 de trofee, după care e.
Bă, băiatul ăsta are Phoenix Crow. Mă, frate. Ăsta are Phoenix Crow. Uite, mă, mai avem o zi și putem să jucăm la Godzilla eventul ăsta, frate. Îl așteptam de mult. Și dacă iau PES-ul, cred că a fost descrierile din PES. Nu știu ce să zic. Zic o să iau pe bascoce. Și sper să mai am niște credituri pentru Lily, că chiar o vreau pe Lily. E cel mai mișto brawler pe care aș fi putut să-l am eu. O să-l iau. În câte zile? 4 zile. Și acum mă concentrez pe Crow. Și... o să... Crow e aproape de mine. Ok. Păi... Să vedem. Care e cel mai mișto skin pe Crow? What, Crow? Ce? Parcă costa 29 de gemuri. Lester. Și ăsta nu mi-a văzut câte trofee am eu, frate. Și eu chiar sper să iau și un hypercharge pe Bibi. Eu chiar sper să iau un hypercharge pe Bibi, că Bibi e bună, rău. Mă lau la tot că îmi dăm în doamne, bine. Oh. Oh, mulțumesc. Haide. Hai vacă, hai vacă. Hai vacă cu purgi la cur. Hai trecem cu acest. Yes, am putut. Oh, da, și ăsta vrea să se bată cu mine. Stați un pic că s-a ocupat. Cu tiktokerița asta, bă. Yeah. De unde e remote-ul ăla? Nu contează. Și mi-e dor de vremurile vechi cu boss-uri, că acum am amintit de alea. Dați și voi un subscribe dacă credeți că când erau boxurile, erau vremuri mai bune. Bă, dar m-am săturat. O melodie. Hai. Lerian Lauri vs Melody. Vechi vs nou. Adică Lerian Lauri e destul de vechi. Bă. Fă ceva repede. Du! Inutil. M-a omorât. A, da, mi-a dat dislike. Să vezi. Bă. Poate fac alt 23 pe Lerian Lauri. Da, sau. Nu știu, poate mi-o pun înapoi pe Bibi să mă joc cu Melody. Poate jucăm cu Melody. Nu, stai, nu. Stai un pic. Poate știi, eram pe Claus's Mastery. Pe Rico, parcă. Stai, unde e Rico? Uite. Da. Da. Hai să dăm ready. Poate îl mai car pe cineva până la Diamond 1. Că mereu am vrut să-l car pe unul. Bă, mă întreb dacă ajung în topuri la locale. La rank. Nu se poate, nu se poate. Trebuie să ai ce puțin mythical sau... Pe ce level trebuie să ai ca să ajung la locale. Oricum. Bine. Și dați-vă de mult.
tare. Oh, colector. Bă, glumești? Fugi. Fugi. Mamă, am ieșit fix pe locul 1. Bine, brother. Bro, glumești? Așa, mărico, let's go. Bă, vreau să-i fac contul ăsta. La băiatul ăsta. Bă, dar are rang 20 pe săgi, are legendare, are kit tot. Are, frate. Și are 40 de brawler, frate. Să mai fac și eu niște brawler. Că au destul de cioban la brawleri. Nu știu, am uitat să zic că eu de acum cred că o să le fac mai lungi videoclipurile mele, adică cam vreo 16, nu știu, cel puțin la adică videoclipurile mele vor fi de la 10 minute până la 20. Fi 10 minute până la 20. Deci, adică nu știu cum să zic. Adică vreau să zic că de acum încolo videoclipurile mele vor dura ceva mai mult decât 8 minute. Ceva înainte decât am cam atât de scurte. Cred că voi face și videoclipuri. Că eu fac numai shorts-uri. Oricum. Dacă mai fac un shorts nou, cine știe, poate da, poate nu. Să sperăm că da. Nu știu, nu îl schimb Perico, că vreau să fac, că vreau să iau monedele astea, ca să pot să iau girul ăla cu melodii. Cocoroci. Crau. Tare crau. Și abia aștept să iau pe crau. Următoarea... Bă, dar de unde iau pe emote-ul ăla, frate? Să-mi zice și mie, că vreau free pin-ul ăla. Oh. Bă, ăsta ne-a băgat la rank. Mai este pe duo. Ne-a băgat la rank. Bă, uite băiatul. Uite băiatul mami. Bine. Acum fugi. Joacă destul de bine ăsta. Nu! Cred că ar trebui să încerc să iau free pin-ul ăla. Cu bow. Ok, eu sunt singurul român pe care nu-l are acel emote. Hai să vină unul. Glumești. Hai repede. Bă, dar ăștia ce ies, mă, boți? Că se duc într-o parte, parcă se duc în alta. Bine. Acum mai are pe unul, dar să-și facă viața. Am pierdut. Dar nu știu, v-am mai zis că nu o schimb pe Bibi. Să-și aleg un alt brawler. Că eu nu mă las pe la mult. Bine, cred că ar trebui să aleg alt brawler, că deja am nebunit pe ăsta. Hai de dată. Mi-a durat 3 ori să apăs pe butonul de stat. Oricum, eu mereu văd că la unele comentarii de ale mele nu știu. Bă, băiatul ăsta are bronze 1. Iar eu am diamond 1, frate. Ăsta are bronze. Iar eu am diamond. Stai un pic, dar... Bă, ăsta e Bibi sau Piper? Bă! Nici n-am început meciul și deja a murit, frate. Atât de slab-s.
Ziceți și mie, atât de slabă. Mamă, mă. Hai, bate. Oh. Cristiano Ronaldo, hai. Cristiano Ronaldo, hai. Hai, Ronaldo. Eu s-ar rabăta eu. Pe Piper, frate. Eu s-ar rabăta pe Piper dacă e singură. Hai să vină unul. Cum să vină unul aici? N-are tupeu. Omor pe Max. Bine, sunt emoții. Hai deodată. Bă, dar Bonnie, unde e la... Bro, glumești, stau aici. Blast. Bine. Bine. Am urcat pe la Bro, glumești! Bă, dar nu mă joc knockout, frate. Bine, ok, hai, lăsăm. Să văd new event. Ce new event aici? Ok. Duels. Să jucăm pe duels, ok. Dar duels n-a mai apărut de mult. Să fiu sincer, și eu mă bucur tare mult că a revenit duels. Mă bucur mult că a revenit duels, frate, că să fiu sincer, bro, dislike, îți dau una cu lauriul meu. Yes, easy, ia de aici. Pentru că mi-a rămas la arma aia. Stă acolo. Că leacă poate să fac o manevră de aia. Dar nu se o prost. Bă, da, deci mi-a mirosit toate gadgeturile. Să nu zici că m-a văzut. Da, m-a văzut. Cum să nu mă vadă? Ha, mă, treci. Oh. Bine că nu mai are ultimata acum. Bă, da. Bă, dar vreau ca Piper să-și ia buff. Sau nerf. Că deja m-a săturat de puper. Bine, ok, guys. Aproape am uitat că filmez. Bine, se pare că vom mai... Că dacă voi mai filma meciul ăsta și... termin de fotbal. Oricum, hai, aici. Oh! A, da, bine, hai, treci aici, să te văd. Hai să te văd, unchiule Pecos. Unchiule Mario, cum ar fi.
Au, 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 au. Mmm! Dislike. These nuts! Nu contează. Hai, pa! Da like, subscribe.